Deci salut băieți și bine v-am regăsit la un nou episod. Bine, n-am mai postat de ceva timp, dar noi azi am o surpriză. Azi nu mai am contul meu de Brawl și am altul. Cu 11.000 contul meu de Brawl. Uitați-l, dar nu mai l-am. Să-mi bag picioarele, că nu mai l-am pe ăsta. Și acum am unul cu 11.000. 11.000, bă, bun, cu 37 caractere. Bun. Să modă nu e mai bun ca ăla. Bine, dar pe ăla avea member. Și chiar așa. Dacă vreți ca să jucați cu mine, code chiar aici. Aici. Dacă vreți jucați, dacă nu, asta e. Aha. Și dacă mâine facem episod cu Didi. Sau cu cine vreți voi. Nu e nimic, bă, dacă vreți, scrieți în comentarii. Dacă vreți cu cine să aduc Sara. Bine, ea e fată. Și chiar o să o aduc într-un episod Andrei, Antonio sau Didi. Să ziceți în comentarii. Dacă vreți puteți să vă băgați și voi în clanul Dragoș BS. Sunt 99 chiar acum. Dacă vreți vă băgați, dacă nu, nu-i nimic. Și o să mă întâlniți pe Brawl. Eu sunt Loer cu ăsta, numele de sus, ca să știți. Și nu știu cu cine să joc. Ziceți voi în comentarii. Bă, eu juca cu o Bea. Așa vă gratez. Stați puțin, că vin acum. Am venit chiar acum. Mă scuzați. Deci, pe cine vreți, eu aduc. Nu e nimic. Și da, mergi la solo. Și kitchen, atât cu ele, cu Thiago. Acum jucăm cu Bea. Ca să știți, pe bune, la 1000 de like-uri o să-mi arăt fața. Vorbesc serios. Care vreți? La 1000 de like-uri eu chiar mi arăt fața. Mamă, să mor. Și kitchen, aduc cu ele, cu Thiago. Du-te de aici, nu vine să cred. Ce locul 53 de friend. Bă, nu-i nimic. Chichi-chan. Bă, ăsta nu-i singurul meu cont. Să văd câte conturi mai am. Uitați câte conturi am eu. Am la conturi, deci Dennis Boss, Crow, nu știu eu, rusă. Astea sunt conturile mele. Bine, a lui un prieten mi-a dat contul. Și chiar acum, bă, am zis ca să fac și un episod, că mi-a postat de ceva timp. Și da. Da. Vă zic de acum că pe la, nu știu, 7-8 vine caracterul nou și adică pe Brawl. Să fiți pe față. Pa, pa!